Înainte să începeți video, vreau să spun o chestie. Nu uitați să lăsați un comentariu cu respect la orice video. Adică, nu uitați să lăsați un comentariu cu respect. Iar eu să aleg doi câștigători care o să câștige un cont de car parking. Ne revedem cu video. Salutare, băbăi, și bine v-am găsit la un nou video. Eu, Andrei. Azi ne jucăm CSGO. Sau nu e CSGO, dar eu îi spun CSGO. Acum am instalat jocul, dar mai asta mai puțin contează. Ok, trebuie să facem chestia asta. Facem aici, hai să vedeți, pac, pac, pac. Pam, pam, pam. Hai să facem asta. E prima dată când joc jocul CSGO. Hai să vedem cum e. Bine. Ok, ne învață. Nu știu ca niciodată. Bine. Așa. Parul m-a avansat. Mai că traca nebună. Prin ambulanță. Ok. Pentru prima dată joc joculețul. Am jucat în viața mea. Mamă. Nu știu. Mamă, trag handicapat. Ok. Ok. Caz de plantează cineva bomba. A, e ca pe CSGO. Ok. Așa. Dacă vreți să jucăm și împreună cu abonații, hai să strângem la video ăsta 4 like-uri și mai jucăm joculețul. La 4 like-uri mai postăm cu joculețul acesta. Nu, stai. Deci dacă strângem 2 like-uri, mai postez joculețul. E foarte tare. Mai postăm CSGO. Tutorial complet. Am terminat tutorialul. Foarte tutorial. Bine, trebuie. Ok, astea sunt hărțile. Nu, asta e o prima hartă. Okay. Bun. Așa, avem un meci. E la fel ca celălalt CSGO care mai l-am jucat. Ăla nu era un CSGO. Ăsta... Cine cu bomba? Nu sunt eu. Am cuțit. Ok. Aici pe leaua. O fac. Fiind la început, vă dați seama cum să mă scurc greu. Sunt un pic mai începător, deci să fiu mai greuț. Puțin. Dar uite că suntem puțin bunișori, nu chiar. Mamă. E ăsta. Știi să tragi ce? Mă omoară. M-a omorât. Hai că vedem. Da. M-am spus mai începător un pic, deci avem 6 omorâri. Nemă. Așa, deci ăsta. Hai că e bine. Dumnezeu. Oh, fuck. Da. M-am spus. Hai, ce să-i faci, suntem începători. Sunt începători, că poate voi mai juca jocul și mai bine. Acum nu sunt un pro, deci mai am de jucat. Dumnezeu, cine m-a pus să trag? Bă, GG. Hai că da. Mă descurc un pic așa. Ușor să mă descurc bine. Fac pistolul. O omor și pe voi cu pistolul, nu? Scapă cel... Dumnezeu.
Bine. Ok. Să ne mergem mai repede. Ulu. Dumnezeu. Așa. Opa, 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 cu 3 flori. Am văzut un prietenaș. Toți banii mei. Vai, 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 vai. Ce? Dumnezeu. Du-te și pe ăsta. Bă, dai cu pistolul în cap. Hai, bă, Dumnezeu. Am fugit de aici. Fugi, fugi. Tot în zona greșită. Ulu. Bine, bine. Banii mei, mă. Hai, hai, hai. Cât avem? 25. Avem 25. Este 26. 5, 4, 3, 2, 1. Victorie. Să se vadă victoria, mă. Victorie. Bun. Asta a fost primul meci. A fost cu noroc. Ok. Bun. Mai rămăsesem 3. Ok. Foarte tare joculețul. Până acum e tare. Și m-a spus, dacă mai vreți să jucăm joculețul, să dăm și noi 2 like-uri și mai jucăm. Pentru că mi se pare că e un joc mai tare. Și ăsta e mai șmecher decât celălalt. Nu știu. Ăla e prea ușor, adică... Mă uitați-vă la videoclip să vedeți cât de ușor era jocul. Ce tare e ăsta! Ok, hai să-i dăm. Să-i dăm pe ăsta. Ok. Nu? Sunt ăștia mici. Bine, o să așteptăm. Ok. E bel. Mamă. Ok. Și hai să ne și. Ne. I-am ăsta. Te iau pe ăsta. Și bomba asta și asta. Gata. M-am pregătit. Și ia să vedem ce avem. Mamă, ce tare e asta. Avem și un cuțit. Bun, hai să ne luăm ăsta. Să-i dăm pe celălalt. Dumnezeu. N-ai ce să-i cer. Am început tâmpirul. Dar asta e. Vreau tot ăsta. Nu ce cuțită rău ăsta. Am început nașpa. Să fie mai hai că... Bine, poate mai mult somn este începători. Da, parcă și când te văd acolo ea. Singura parte e să tragi și să-ți dai seama unde ai fost. Prima greșeală. Da, ce... Ok. Păcat, bossule. Ok. Uite, de ce mă sute? Mi-a urmă asta. Pistolul meu preferat. Trebuie și niște bombe. Am dat una. Păcat. Mai era până una. Mai trag încă o dată. Bă, aștept aici.
Maică. Serios? Ok. Am luat un pistol. Cred că o să-mi iau pe arma asta cu bombele astea și gata. Am terminat și noi shopping-ul. Bun, hai să-i dăm la meci. Ok, jocul e cam ciudat că schimbă ăștia, cum se numesc, echipele când tu deja ai început meciul. Asta va trebui să... Asta e cam ciudat. Uite... Se baza lor. Nu e nimeni aici. Ok. Poate... Aici trebuie să fie... Ăștia sunt morți aici. Chestia cu bomba. Mamă, mă omor, bă. Suntem la început. Okay. Dai. Bă, cred că are shotgun. Că prea bine a tras. N-ai cum să tragi așa de bine. Adică... Da, poți, dar nu... E, asta e așa. Mamă! Hai că e bine dacă e. Mamă, l-a omorât și pe ăla. Ce ai, mă, frate? Dă pistolul ăsta. Și dă pe ăsta. Gata. Mi-am luat ce-mi trebuie, hai să-i dăm pici. Ok. E. Ok, n-ați mai m-a durat toți nebuni. Hai. Gata, mă? Bine? Hai că-s cu băiatul ăsta. Hai, mă, plantează-o. Is. Hai, mă. Unde, mă? What? Unde era, mă? What? Nici nu am văzut pe unde a tras. Mai, bă, dar cu asta cu ce trage? Hai, ce să-i cer malul ăsta? Def. Bun, cred că ați zis despre cu altul, dacă v-a plăcut, dați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Și nu uitați să lăsați un comentariu cu respect.